colțului călugărul, cel care venea de la munte, împănându-și oala în dreptul bărbii, zi, mă, a zgobozit cuvânt. Până la acea clipă, tăcute zise, de ce vă tu că nu mai puteți? Stai așa. Undele zicite cu ala și nu-l mai vedea din barbă. Acum se întorcește cu mirare către el. Vrednicii creștini și gospodari a început cu voieșia sa și dumneata cinstea comise Ioniță de la Drăgănești. Să mă iertați că eu până acum am tăcut. Am urmat unele învățături filozofești și cercam în tăcerea mea a prețui bunătatea vinului. Noi acolo sus, sub stâncile ceahlăului, numai cât visam la viața dulce de la Podgori. Cu afine și cu zăr nu ne puteam veseli, iar urșii nu fac vătrii. Căci încă n-au primit luminatul botez. Așa eu, ducându-mă din porunca egumenului nostru de la Sfânta Mitropolie și din râvna mea, vrând să mă închina la biserica Marelui Mucenic Haranambie, am făcut păpat între dumneavoastră. Și după ce mi-am legat calul de belciug, jupâneasa în casă, a ales și pentru mine o oală nouă, care a fost mai mare și mai frumoasă. Și mai mult s-a bucurat sufletul meu între fraci într-un veselie. Am ascultat și lăutarii și mi-am astupat urechile. Și pentru păcatele mele va fi și iertare de la cel care le are multă milă. Hai, nu mă lemn. Deci am crezut că se cuvine să mă ridic și eu și să vă cunosc pe toți după faptele și vorbele dumneavoastră. Și am ascultat cu mare mirare ce ați spus și ați povestit. Și întâi pentru dumnealui comunistul Ioniță vreau să închin și pentru iapa dumnealui stare. Grăind aceasta, călugărul a săltat oala sărbind și a stupat ochii, iar când a coborât-o, comisul a tăvnit cu el. Stai, că a tăvnit comisul. Mai citesc? Îți mulțumesc, părinte, și sărut dreapta, a vorbit cu... Ia mâna, răzut. Că mi-ai frate, care numele cuviosiei tale? Numele meu, Truhistroi, este German. Simte comisie. A răspuns călugărul și eu din munte, acolo, acum mă cobor. Întâi oară în viața mea mă duc la... Ce ne interesează? De unde vezi? De la capăt? A răspuns călugărul și eu din acum mă cobor întâia oară în viața mea și mă duc la Târgul Leșilor. Iar când mă întoarce înapoi la schitul nostru, am să fac o rugăciune pentru sufletul Dumnezei tale. Domniei tale, așa. Numai înainte de a-ți începe dumneata istoricirea, să îngădui să închin un trop cu Moș Leonte, care șede aici, la dreapta mea. Ce ai în Franță. Eu văd că dumnealui cunoaște semnele vremii și... Semnele de circulație, cu calul. Și al stelelor și poate și din zoni.